Bun venit și bună ziua! Sper ca toate eforturile organizatorice ale organizatorilor și ale tuturor participanților sau expozanților care expun acest lucru să fi fost pe măsura așteptărilor sau să întreagă așteptările publicului. Sper ca cei care vizitează acest câmp de lux să-și poată găsi exact ce au nevoie pentru a-și organiza nunta. Sper ca împreună cu expoziții să puteți să vă faceți lista celor ce vă trebuiesc pentru a avea o nuntă de vis. Și pentru că în fiecare an avem obiceiul de a tăia palmica, sunt aici cu Cristina, care poartă o rochie foarte sexy, pentru că se potrivește cu un corp sexy. Haideți să facem tunor și să deschidem câmpul de nus. Avem ocazia să tăiem de nus. Hey, Beavis. I think I just inoculated. Yeah. Well, life on a crotch is kinda laid back, watching them peckers try to get in her crack. I getting messy when they're slightly off the track. Thank God I'm a pubic hair. Silence! Silence! I kill you! I kill you! I kill you! Poftiți, intrați și cumpărați, avem de tăte. Did I not just explain that? I don't know because I don't care for reasons outside my scope of interest. Avem paștet și păstări, soc și campot, avem catlete, posmaci, picenii, păpușoi, avem și moare și blinele, și scrop și covrijei, avem povitlă, gălușii și pârnii cu unt, avem Of course you realize this means war. și poamă, și terjă, goldane și prăsade, avem chiftele și spirit. Pay up or die. Avem și șuși și colivă, și plachii, tocmaj, avem și murături alade, sâr. Not in the face, not in the face! Oh, my eye! Let the game begin! Oh, my eye! Și așa mai departe, intrați și cumpărați. Avem de tăte. Avem de tăte. Avem de tăte. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you.
Oh,